sunteți homo sau nu? Să înțeleg și eu ceva. Nu sunt homo. Nu? Sunt contra homo. Adică vă fac femeile sau bărbați? Eu sunt contra homo, mă, să ziceți. Dar parcă erați homo. Nu eram Parcă ești homo. homo, atunci de ce a zis că sunteți homo? Faceți laba, că muta cum faceți laba, că parcă mi-a zis ca să învăț eu cum se face laba. De ce am făcut laba o dată pe an? Am trecut 6 ani de zile și n-am făcut laba. Dar cum o făceați? Cum făceați? Că am uitat. Nu știu. Da, nu, dar arătați cum făceați cu mâna. Nu știu. Asta e paralizat, e paralizat. Nu pot să arăta. E paralizat. Cum mergea drept înainte că pici cu... Unde-i de copile? Că-și paralizat complet eu. Și eu stai paralizat, eu e cum să asta. Și paralizat, deci își duc complet. Nu pot să fac laba. N-am făcut, am un an de zile de când n-am Nu făcut dați mie laba. berea aia, că am văzut că aveți acolo o bere. Hă? Berea aia. Nu mi-e dat Berea mie. sau bea bere. Da, păi suntem prieteni. Da, cu ce o faci? Suntem prieteni. Volkswagen